Sau cel puțin autonomă de bord. Și putea să mă duc să mă plimb pe aici. Dar... să facem asta deocamdată. Pentru că mă grăbesc. Dacă nu m-aș grăbi, m-aș plimba pe aici pe jos, dar mă grăbesc. Dar ar putea să mă duc să mă grăbi. You all got different saltuna here on Monarch. Ain't that neat? You come to Monarch and that's what you're excited about. You ought to get out more. De ce ar fi I'm getting out right now. Corect. De ce ar fi cineva interesat de altceva Monarch? În afară de cer. Cerul ăla rămâne impresionant. Am uitat că nu pot să vă să... Ei, muniție pe jos, stai, nu, mai considera furt, Palora. Nu face, nu îndrăzni. Încercăm să fim prietenoși cu facțiunea asta. M-am întors. If you'll just listen... No, no more listening, no more preaching. We are losing people left and right. We need to act. Enough, Zora. I'm not putting the torch to innocent people. Do you want to bring the board's cruisers and gunships down on us? Captain, apologies, but our situation grows dire. Our people talk of foolish endeavors. What news do you bring? If there are gunships, they sure didn't stop me from landing here. They are armed all the same. All they need is a good reason, and war is one such reason. Is that what you're arguing about? Going to war with someone? We're out of time. We need food and ammunition. We need to hit Stellar Bay while we still have the manpower to do it. You want to attack the city? Yes, I know it's drastic, but it's clear that Sanjar will never cooperate. And if it's him or us, I choose us. I see. That's my first. Are they really doing better than you are? Doubtful. But we don't need much, and Sanjar isn't going to share. Yes, he would ask them. Sure, but that seems desperate. It is. We are desperate. We're starving. My people are dying left and right. People. Oamenii mei. Oamenii noștri, oamenii mei. I see. Listen, I've been to the printing press. It's clear. Excellent. Did you find the Vanois? Yep. Yes, the Vanois are on their way back. Thank the Eternal. We're one step closer to bringing the truth to every man, woman, and child in Halcyon. This plan's brilliance is in its subtlety. For the time being, let us cease our activities on the tower, lest we bring premature attention upon us. I have much to do, articles to write, sermons to ponder. We live in such an exciting time. Let's talk later. Hey, I need to see to the wounded, but drop by the clinic when you can. I want a word. Okay. You have gained Iconoclast Apostolatul. E bună de ceva? Nu. E patetic de prost. Armor rating, melee skills, carrying backpack. Jesus. De ce mă urăși, jocule? Hei, ți-am dat o armură unică, e complet inferioară la ce ai tu, dar poftim. Bucură-te de ea. Cool. Te aștept în clinică. Asta e clinica? Asta e clinica. Hai mai cu talent, Zora, hai mai cu talent. Știu ce vrei să faci. M-am spoilerit, dar m-am spoilerit că vreau să am rezultatul de aici. Ok. Deci gata să vorbim, Zora? Hey, Captain. I need your help, and we ought to keep it hush-hush. Okay. You know about what happened here, right? The history of Amber Heights? You're talking about the massacre. Back when the corps were pulling out, pirates raided the place and killed the MSI bigwigs living here. Right. Common belief is that the pirates fled to an old relay station that had already been abandoned, but nobody could find them. The station's locked up, but one of my people found an old data cartridge in a nearby rat nest. It's mostly corrupted, but I pulled a couple codes off of it. One is the code to the Amber Heights gate. I don't recognize the other, but it's similar. I bet it opens a door. Interesant. Why are we keeping this to ourselves? Graham isn't fond of talking about the history here.
He had friends who worked here. The massacre hit him pretty hard. You know him. Live and let live and all that. I don't want to burden him right now, especially if this ends up being a dead end. The Amber Heights Gate? Right. The access codes to Amber Heights. What gets me is, if this belonged to the pirates, that means they knew someone there. If someone gave them the gate code, all those deaths, Captain, all that blood is on their hands. So there's pirates sau marauderi? Okay, go to the relay station, see if the code's useful. Anything else? Just a warning. The area is infested with mantisaurs. I'd send some help, but we're, you know, preparing for war. Ce-ar fi să nu vă pregătiți război? Right, I'm on it. Appreciate it. Here's the code. If it works, bring back anything you find. Supplies are best, but information's good too. If someone was behind the Amber Heights massacre, it'd give a lot of people around here some closure to find out who and string them up. Good luck. Watch out for the Taros. Taros? Ce Taros? Teoretic e aproape fine. Mergem la Forlong Crossroads. Capwolds? Mergem acolo. Și mai omorâm pirați și marauderi. Iar de-aia, se pare că cineva le-a dat informații. Cu ocazia asta. Unde-s restul? Ok, sunt în zonă. Deci ne plimbăm un pic pe afară. Suckerbait. No. Era chiar aici. Mă uitam la altceva? Pare că da. Mantic Queen. Care era problema cu Mantic Queen-urile astea? Pare să moară relativ ușor. Ce drept! E încă vie. Am investit destul de mult în armele mele și armura mea. Cool, cool. Zona asta. Hai machine gun numărul 2. Iar. De 3. De 3. Adică da, poate și 3 dacă găsim mitralieră. Strănuturile lui Palora. Da, găsim o mitralieră ușoară de nivelul 3. Da, o iau. Lipsă de o mitralieră ușoară de nivelul 3. Vreau o mitralieră grea de nivelul 1. Deschide ușa. Record room status sealed. Enter administration code. Enter code. Unauthorized entry into the records room will result in immediate reassignment. Adică în cazul de față, cred că toată lumea vrea să scape de Monarch. Cine știu? Sublight Hug. Sublight? Hemlock Eye Patch. Stick attack damage 10%. This eye patch is comfortable, stylish, and a conversation piece. Reversible for left or right. I use, also available in mauve and taupe. Din băgate am un singur loc unde pot să-l pun și nu ofer protecție. Sneak attack damage nu mă interesează de mult. Give me fuel, give me fire, give me... I don't know. Niște... armuri mediocre. O să avem un... Tot armuri de Marauder, deci asta a fost bază de Marauder, teoretic, da, că aici l-am trimis. Great work. Și au zis pirați, deci... Surpriză, surpriză, Sublight Tags, de acord cu asta. Old data cartridge. What is the old data cartridge do? What is it? Ce știu? Beauty basket? Primarily. Given the rise of self-degradation and the years spent in dirt and dust, it'll be a miracle if anything can be found on it still, so I would be interested to see it. Okay. Nu putem să auzim și noi ce zice că man, jocule. Dă-ne ceva folositor. Alright, well, rezolvat problema asta. Cred că o să stăm mai mult pe afară, că avem niște quest de făcut.
În același timp am făcut o tonă de quest, deci Radio Free Monarch poate să aștepte. Speak with the information broker, investigate interplanetary broadcast. Cred că am făcut niște quest-uri înainte să fac asta, dar teorie... Sacol. Haideți să-i facem... Quest-urile nu ai eu ca prima oară. Status 1. Tunnels are in. Cables are laid. Devil's Peak is receiving, but we're waiting on signal confirmation from the outpost. This whole place stinks of sulfur. We should have brought mass. I'm sure I heard something in the case beneath the tower. Something's living there. Here's hoping we don't unsettle it, or else that place ain't gonna be safe for our cable guys. Spacer's choice, huh? Recording engineer Valkovis. We've got signal from Amber Heights, Stellar Bay, and Cascadia. Still waiting on more from Bayside Terrace and Aurora Ridge. I ought to know that I was right about those caverns. They ain't safe. Some kind of hell, I don't know, big thing with claws. I ain't an animal scientist. Can't wait to get the hell out of this rock. Work order UDL-211 has been completed. This substation will now be disabled and closed off. It should be noted that the lead engineer, Franklin Walkovis, has perished due to a workplace accident involving hostile wildlife in Devil's Peak Caverns. It should be further noted that Mr. Walkovis' complaints regarding the danger of Terra 1 wildlife have been redacted. Oh, da, nimeni nu știe că e periculoasă planeta asta. Da, ansiun e prea periculos. Manual log entry. Gonna die for this damn fool, I know it. He said Amber Heights was gonna have more bids than we can spend. Those suited morons up and spend it all for us. Books and theses and pretty shit. You can't eat a fucking buck. Look at us now. Of all the closets to cope up and lick our wounds, we had to choose the one that's set to lock itself up. Feel like a marauder digging out the walls like this, but we got to get out before we start. It ain't possible. But Nelson's over there trying to keep our spirits up, and I don't got the energy to fight him on it. Screw that Brian fella. Eyes bigger than his fucking stomach. Și nu a fost marauder, chiar a fost sublight. De ce e doar unul? Unde-s restă? S-au mâncat unul pe altul? Dar nu văd oase, deci... Poate nu? Ok. Well, aici am fost. Mai departe. De ce nu? Dar da, interesant. Oare cine nu da codul ăsta? Nu, piraților. Observați cum toată lumea ce pirați, mai puțin sublight. Suntem o companie legală. Da. Fără mega rapidon. Mai am muniție. Animația ta durează prea mult, serios. Mult prea mult. Mai lasă și tu sticla odată și doar tragi când îți dau să tragi. Când îți dau ordin să tragi, tragi. Hunting rifle ultra. Nu știu dacă am fost pe aici. Am înțeles că ăștia nu jefuit. Probabil nu. He? O să-mi scot capul acum să văd ce să trag în direcția. Abandoned safe house. Eu probabil am mai fost pe aici. Cum am zis, inamicii ăștia se responează, deci probabil am mai fost pe aici. Ușa aia pare deschisă, deci probabil am fost pe aici. Mersi! Nu, n-am nimic. Stai muniție, că iar am început să rămânem fără. Câte muniție grea avem? 6... Nu ai plasma. 6.000 oricum. Muniția noastră ușoară. Nu ce n-am nimic. Wood. Erau 3. Unul n-a nimic, unul n-a nimic, ok. 3 n-a avut nimic sau 2 au avut ceva? Cred că 2 au avut ceva. Hello! Da, am fost în safe house-ul ăsta. Da, unde ne-a trimis ăla să aflăm ce s-a întâmplat cu prietenii lui, între ghilimele specific. Aia pe care el i-a abandonat, că a primit o favoare mai mare. CNP Boards Factory, da, tot pe aici. Hey, look, animale.
Vreau să mor creatura. Vreau să mor creatura. Unde e o altă? Ăștia chiar nu mă oferă foarte multe. Loot! Carne de canid. Fine. Let's load you. So Ada isn't really alive, but she can still talk like a person. What about Sam? What's it? Sorry. Is he the same thing? Sam's an automechanical thing, not a computer brain thing like Ada. I don't think Sam understands gender, so you can call him it if you want. Right, but she's a machine, he's a machine. How are they different? You know how I said Ada was special? Her wiring's a whole lot more complex than Sam's, so she can simulate a personality better than he can. She got more tools in her box, so to speak. So he's following his own rules, making everything obnoxiously clean because he has to. Maybe I ought to let up on him a bit. Poate, dar acum de vedere că n-am petrecut prea mult timp în navă cu tine, n-am idee despre ce vorbești. Oh. Hello, boys! Cum merge situația? Bună întrebare, la ce mă uit? La fabrica voastră. Pare că a fost un loc istos. Sper că nu e omorât, pentru că doar a trecut de partea lor. Așa e, n-am intrat pe aici data trecută. Da, se pare că au luat... Easy. Au luat fabrica. Sublight. Și bineînțeles, acum că Sublight a luat fabrica, o să trecem de partea MSI-ului și iconoclaștilor să luăm fabrica de la ei. Cel puțin dacă m-a lăsat jocul... Jocul nu mă lasă. Înțeleg că eu nu pot să am fabrica, dar pot să devin partener cu cine are fabrica. N-ar fi cool? Nu cred că mai are rost să mă duc. Fuck it. Am reputație pentru zona asta, așa că aș putea să mă duc în cine înăuntru. Aici n-am fost. Aici n-am fost. Cum îți dai seama, pentru că scutiile astea care au chestiile. De unde Palora n-a fost, există chestii care nu au fost furate încă. 2. Armor. 10. Fucking fantastic. Cu 10 armor o să facem noi absolut nimic. Continui să iau muniție de pentru muniție grea. Era un magazin pe undeva? S-am trecut eu până el. Damn tot, nu mă trebuie nimic. Flywheel. Nu știu de ce am roți. Sunt curios ce e înăuntru în uzina asta. Știu că vrem să facem altceva, dar... Rău de curiozitate. Era unul... Cred că am trecut până de unul pe aici. Nu. What? M-am auzit muzica de la un... Pare că nu. Pare că m-am imaginat chestii. Ok. Jingle-ul. Astuia. Jingle-ul uzinei. Și acum că nu mai trebuie să-mi fac griji că o să fiu descoperit. Ne ducem pe aici unde nu e nimeni. Ele. Eu pus doar afară, înăuntru nu mai lucrează nimeni. Hello! 10, 13. Give me ammo. Nu mai cumpăr nimic altceva decât munițiuni de mână. Ok. Deci avem prieteni de Sublight. Prieteni între ghilimele. Nici camarazi nu sunt. Avea nevoie de picior, nu? Problema e că nu văd decât Sublight Hugs, nu văd muncitorii de alți. Dacă mai zici odată Ranglitch, o să vă mult pe toți. Porcii nu mănâncă nimic suspect, poate le-au dat uniformă la toți muncitorii și gata, acum lucrați pentru noi. Problema rezolvată. Motivul pentru care mă plimb pe aici e că vreau să mă asigur că... Corporate Trooper. Need myself a drink. Gotta stop by Fallbrook after my shift. In the mood, check.
Că muncitorii n-au fost omorâți, doar că au fost forțați să lucreze pentru Sublight. Pentru că dacă muncitorii ar fi fost omorâți, atunci ar fi avut niște probleme. Cu Catherine. Ar fi trebuit să o omorâm. Interesant că avem un trailer secțiune de reputație pentru instalația asta. Poate mai târziu avem quest-uri. Jocul zice că nu. Jocul zice că nimic nu schimba pe aici. Da, cred că dacă îi făceam să unească împreună, puteam să fac mai multe cu ei. Sau pur și simplu dacă îmi creștea reputația la comoram pe Catherine pentru regele burstului, aș fi putut să... mi-ar fi crescut reputația cu ei la maxim. Poate. Teoria poate. Trebuie picioare. Ne, Palora, nu-i trebuie picioare. Nu, deloc. Trebuie precizie, dar ne ascultăm și fără. Era deja mort până ai ajuns la ei. Nici nu trebuie să-mi bat eu capul cu voi. Nici nu trebuie să-mi bat eu capul cu voi. Rușine să vă fie. Și voi sunteți un pericol pentru toți, a? Voi, un pericol pentru toți. Știu că era câinele ăla acolo, mi-e linie de el. Văd un robot, cred că am pus pe acolo. Scrap Mechanical. Cred că am pus pe aici, nu mă țin minte. Hello! Mor, te rog! Everyone all right? Yep. Ne facem mitraliere ușoare. Încep să le dau la toți mitraliere ușoare. Cu damage coroziv, le vrădesc la maxim. Că se pare că merg. Yep, am fost pe aici. Ok, să facem quest-ul. Pentru Naoka să găsim. Am și ce să facem? Naoka is looking for some closure regarding her old teammate. The first stop is a grave where she personally buried a man named Hates. Ok, Hates. Da, robotul ți-am luat. Găsim mormântul lui Hates. Arăta ca o șopârlă bolovanul ăla. Așa că trebuie să studiez atent. Hello! Vin în pace! Și când zic asta, vin în pacea mormântului. Damn it! Vreau să văd ce e aici în aia, că pare că nu. Give me your loot. Conserv muniție. Nu-i nevoie. Zona asta pare foarte diferită de restul. Okay. Hello. Buried near the surface of Hayes' grave is a small lock box. Its hinges rusted through and its wood almost completely rotted. De unde mai aveți voi lemn? Nu ar fi foarte scump aici. Să folosiți lemn local. It nearly falls apart in your hands, but in it you manage to find a tiny silver medallion bearing the letter Charon. Okay. Hayes was the best self-sacrificing son of a saint I ever met. Halcyon is worse off without him. Now, if we're gonna lure the Manta Queen out, we'll need to find Rebecca and Anders. They took a UDL contract on Terra 2. We never heard from them again. Terra 2? Think it's time I call in a favor with Hiram. If anyone can track them down, it's him. Hold on, tell me about the UDL contract. I don't know much about it. It paid well, so they took it. They said they'd be back in a couple of weeks and that maybe we could all use the money to get off Monarch. That was a long time ago. You didn't try and find them? I should have. I really should have. But soon after they left, Hayes and the others died. And to be honest, after him, I stopped trying.
because it hurt like hell to do so. For what it's worth, I'm glad you're trying to confront it. Thanks. I'm still not convinced I won't come to regret it, but we've started down this path. Might as well see it through. Maybe it'll stop me screaming at night. Now come on, let's make tracks before Hiram dies of old age. Poate, da. Ok, deci tot trebuie să ajungem acolo. E bine că am făcut quest-ul ăsta la început. Ok. Hai să vorbim cu brokerul nostru de informație. Broker de informație. Mai avem un pic și facem nivel 28. Yay! Cred că dacă găsesc mitralieră grea la Hiram, o să o cumpăr. Iar dacă e full price. Mantiquin. Nu prea am timp să mă uit la monștri ăștia, că monstru trebuie, dar atenția de tare interesantă. Here we go. Era foc. Nu! Mă da cu plasmă peste mine. Nu știam că poate să dea cu plasmă de pe mine. Start, rock and roll. It is a trek, isn't it? Almost like we don't have working lifts or roads. Avem drumuri. Sunt foarte bune. Dar le avem. Nu sunt foarte bune și nu de unde trebuie să vin noi, dar drumul există. Oh, da, nimic suspect pe aici. Niciun semn de avertizment. Dacă să meargă bine. Perfect. Și avem să scoatem arma serioasă pentru ce ne așteaptă pe drumul. Mantiquinuri? Mantiquinuri. Ne. Mantis Swarm, de fapt. Te rog, fără plasmă. Mersi. E un gândac gigantic. Parvati, nu mi-aș face griji din cauza că o să fie supărat că a murit. E probabil să fie supărat permanent, dar nu trebuie să ne intereseze ce crede ea. Gândacii, pesediștii și idioții nu trebuie putați cu grijă. De cuvinte, nu ne interesează ce gândesc ei. Și cu siguranță nu ne interesează dacă sunt deranjat sau mai rău, offended. I am offended. Good. Hello. Uh-oh. Observ greutate. Armure cel mai greu. Sortează după greutate. Leather armor 5. Background. Ai special, o ținem. Asta e specială, o ținem. De ce e aia de 5 totuși? Dodge stealth. Fine. Parcă văd că vând ceva foarte valoros la un moment dat. Înapoi. Destul. Nu vreau să vând totul, că... am topit unul ei. Voi făceați în momentul. Și eu păstra cu plasmă. E interesant că știa mai puțin damage. Dar cred că știu care e problema mea. Ia să vedem. Am dreptate jocule. Problema mea este că, da, condiție redusă. Repară toată ghibana, te rog. Rapidon, speeder. And here we are.
Told you we'd make it in one piece. Station ain't too far now. Acum înțeleg de ce e Devil's Bluff. It's fucking Sauron ar putea să spună că acolo și ar fi fericit. Joy! Joy, boy, you, get over here. There are marauders up ahead. Hello, boys. Oh no. How the hell did marauders navigate the caverns? This station's under the protection of the corporate compliance crew. De ce? You a marauder? 'Cause me and my sunshine, that's my gun if you were wondering, we don't take kindly to marauders. Nope, sunt doar un hoț. Eventual ocazional asasin. What marauders? Is that a trick question? Never mind. Marauders ain't smart enough to be asking those. That's good, I guess, as I wasn't looking forward to double tapping you. You're clear, but I would caution you against pressing on ahead. This station's plumb crawling with marauders, you know. What are you doing up here? Hunting marauders? I take it you ain't met the other C3s. No. Me and Sunshine are doing exactly what we've been tasked with. You want more details? Vorbești foarte ciudat, You want to talk voivodule. to my crew. They're guarding a small barracks to the southeast, by the edge of the mountain. Sud-est. How do I find the other C3s? See that path that runs underneath that giant archway? Follow it on down. There's a little station near the cliff. You'll find the rest of my crew there. Ok, I'm off. N-am nevoie de ajutor. Need something? Talk to Joy. Sud-est. Baraca. And for the love of space, don't rile the marauders. I will rile the marauders. Specific cu gloanțe în cap o să-i întărât pe marauder. Dar în același timp vreau să mă uit pe aici să văd dacă erau creaturi pe drumul ăsta. Ia, asta e baraca, că am mers pe partea altă. A zis sud-est, Palora e bău, sud-estul e în dreapta, Palora. Estul e în dreapta, Palora, spre Rusia. Sau Uniunea Sovietică. Dacă trăiești mai mult în trecut decât în prezent. Hello! Vai, domnule Donald, ce mustață. How'd you get up here? Through the caves? Nope, pe lângă. Nope, I didn't come out through the caves. Good answer. I wasn't looking forward to gut-shotting you. See, the thing is, I'm with the corporate compliance crew. Și toată lumea vrea să mă omoare. We're mercs, and our current contract mandates that we annihilate any creatures or persons that emerge from the tunnel. Allow me to intervene. It's my job to mediate any conflicts of interest regarding C3 and third parties. Oh, nu, am un avocat. All right. First things first. To make a decision in this dispute, I'm gonna need to know what your role in your organization is. You can consider me the CEO of the company of one. A lean but efficient corporate structure. I'm impressed. Still, I gotta wonder. What are your intentions regarding Devil's Peak Station? That is why you've wandered out here, I presume. Teoretic, da. Joy sent me to talk to you. Well, that's all well and good, but the reason you've come is secondary to the arbitration at hand. Our guidelines allow us some leeway in identifying threats to our client. Your unorthodox profession makes me think we ought to remove you from the premises permanently. However, the terms of our contract specifically targets marauders, iconoclasts, MSI operatives, and anyone deemed to hobo-like in appearance. And? As you don't appear to fit any of those categories, I'm afraid I can't quite make a call on you. Don't we, as a standing policy, provide an alternative to termination via financial restitution? Addie, our chief financial officer, could confirm, but I'm betting if you're willing to compensate us for our lost time and productivity due to this arbitration, you could pass. Am impresia că vor să mă jefuiască. Can't we all just get along for free? We're on the same side here. Persuade Dolzach. I guess we might could. There's something I like about you. Can't put my finger on it, but I feel like I'd rather have you with us than against us. Personalitatea mea All right. iluminată. Lance, unless you have a final point of contention to make, I'd say he's clear to go. Nah,
I'll sign the clearance form. Just... I must advise you to steer clear of Devil's Peak Station. It's teeming with marauders. Anything else you need? Da. Cum credeți voi că omorâți pe cineva când nici n-aveți armură? Până și iconoclaști au armură. Nu mă interesează să ia ăștia. The station ended up overrun by marauders if you were hired to guard it. Trying to say we didn't do our job? I'll have you know, our contract was to stop any marauders coming from the caves. Didn't say nothing about the ones taking the mountain path. We'll simply clear them out later, once we've got the go-ahead from Berthold. Berthold? Who's Berthold? Your boss? That's right. Berthold Fox is our boss man, founder, president, and CEO. Bertie went down into the caves on a hunt for marauders, give or take, 6 hours ago. He's a hands-on type. Likes to handle the tougher tasks himself. Interesant. Although, he should have been back. Going on 6 hours now. I'd ask you to check the caves for him, but then we'd have to kill you when you crawl back out. You're going to kill Berthold when he returns from the caves too? Space, no. The contract doesn't target C3s. How do we enforce it otherwise? A mite cold-blooded, ain't he, Donald? Make me an honorary C3 and I'll look for him. Done. Use this. Signal's locked to Bertie's tracker. Should lead you right to him. Or his body. Whatever you find. Bring him back to us, okay? Exactly who is your client? The guy calls himself the information broker. Like he's starring one of those fancy broadcast productions the station puts out. My guess is, he brokers information. Oh no. Don, I don't care if the guy's name is the architect himself so long as we get paid well and paid on time. No dispute here. Ok, interesant. Deci ăștia sunt panicii brokerului. Și toți brokerul zice omoare pe toți care vin în peșteră. Mă gândesc că numai marauderi veneau din peștere de obicei și restul mergeau pe cărarea bună. Adi, ai ceva de zis? Watch where you stepping, stranger. You lose a leg, I gotta file the incident report. Nici mercenarii nu sunt scăpați de hârțogărie. E bine că noi suntem hoți și poate eventual asasin. Și poate eventual pirat. Eu aud apă pe aici. Dar nu văd apa. Aud doar efectul de apă, n mână. Hello! Ups. Am furat din greșeală ceva. Acum am furat intenționat. Vezi, de ce am armură? Nu știu ce fac ăștia menta fără armură. Am furat din greșeală ceva fără să mă asigur că nu era nimeni în cameră. Acum furăm intenționarea este. Ordnance, control, armă. Deci au armură. Cool. Very cool. E păcat, nu cred că avem... Bun. Hai să iau shotgun-ul ăsta să-l folosesc în viitor, dar... Wait a fucking minute. Tu, dispar de aici. Tu, dispar și de aici. Ok, facem level up, după aia terminăm stream-ul. Video. Skills! Ok, în primul rând o să... Ca să fiu atent la scrierile mele. Aș putea să mă uit doar în stânga, dar mie o lene. Ok, engineering avem, medical avem. La medical 60, hostile duration, effects on target plus 50%. Inspirare. Science 80, tinkering. Înceam că mergem pe știință în continuare, nu? Cool. Ca să facem arme de știință excepționale. Trebuie să pun și 80 în engineering, cu toate că prea multe skill-uri, mă nevească nu dă bonus și aici. Ok. Parkour, ce mai avem de făcut? Plasma.
Atacul de are de zonă și plasmă reduse, melee pe care îl face înapoiat ne dă HP, Revenge, Tactical Master. După ce mori inamic facem critical garantat. După ce luăm în ăsta să învie noștri, damage-ul are nouă de științe. Avem 2 nivele, că fac divers. Deci un singur perk mai avem. Un singur perk în afară de asta. Hai să ne hotărâm. Și studiem atenția. 20 damage când e singur. Viteză mai rapidă. Mai interesează. Asta n-ar strica, sincer, high maintenance, dar putem oricum să le reparăm. Deci nu e așa mare problemă. Problema e că uit să le repar mai des. A few bits more, mai multă muniție la vânzători. N-ar strica de asemenea, dacă vedem muniție, suntem ok. Dealer de timp, penalty, restore, movement speed, tactical. 10 dialogue skill când e singur. Ține minte, ai skill-ul de când e singur. We band of brother tag team, running thunders, toate pentru companioni. Damage la science weapons, dacă investim în science weapon. Range weapons way, movement penalty, after killing an enemy. După ce omori inamic, ne-a interesat. Următorul nostru atac. Tactical Master, Revenge. Mai mult damage când ești lovit de efecte care te afectează. Efecte de combat, gen corozie, ardere de plasmă. Mai mult damage când avem headshot-uri care explodează. Companion înviați sau știință sălbatică. Știință sălbatică mă interesează mai mult. Bun, mulțumesc pentru Palora. Mulțumesc pentru vizionare, tovarăși. Ne vedem data viitoare. O zi bună!